Bună tuturor, eu sunt Andra Gogan și astăzi v-am pregătit un nou episod din vlog, așa că să începem! Astăzi o să încercăm dulce din Austria. Și pentru că sunt în vacanță la Viena, m-am gândit să fac asta chiar în camera de hotel. Așa că să începem cu niște bombonele de ciocolată. Arată foarte bine. Sunt cu Mozart. Să vedem. Uite ce drăguț arată. Au capul lui aici pe ambalaj Mozart. Ce bine miros. Am auzit că în Viena, aici în Austria, sunt niște bomboane de ciocolată foarte bune. Foarte bună. Ia zi ce sunt astea. Sport Gummy. Și aici este steagul lor. Și scrie Das Original aus Österreich. Der Frucht Gummi mit Ecken and Kanten. Mit cred că înseamnă cu. Der Frucht Gummi. Cred că fructe, mă rog, hai să vedem. Miroase foarte puternic. Super tare. Gen jeleuri așa, cu zahăr. Asta nu roz, deci au doar, mă rog, mov și galbene. Aia a fost cu gen lămâie. Și asta. Bun, super. Încercați și voi. Chiar sunt bune. Sport Gummy. Trecem mai departe cu altceva specific celor de aici din Austria, adică strudelul. Mă rog, la noi strudelul e mult mai micuț. La ei strudelul este foarte mare. Și miroase foarte bine. Scrie așa, Omas Dextube Classicer Nuss Strudel. Nuss. Ce-o fi înseamnă nuss? Cu strudel. Cred că este ceva cu strudel. Mă rog, strudel. Hai să vedem. Ce bine miroase. Ok. Asta mă mușc din el. Firea, trebuie să n-am văzut. Poate cade pe jos. Ok. Chec, așa, nu-i ca strudelul nostru. Și trecem la ceva specific lor. Este vorba despre ciocolată cu prințesa Sisi. Astăzi am fost și am vizitat mai multe castele, palate, mă rog, obiective turistice de aici din Viena. Două ciocolatele aici. Arată foarte bine. Hai să vă arăt și vouă. Hai să și desfacem. Interesant. Nu știu ce are înăuntru, are o chestie galbenă. Mamă, ce frumos! Scrie, e același lucru ce era pe ambalaj și pe ciocolată. Inscripționat. Nu știu ce e chestia galbenă. Cred că e ceva cu banane. Oricum e bun. Următorul pe care îl vom încerca este un pachet de Tic Tac. Nu știu dacă și noi avem Tic Tac Breeze, Alpine, Herbs, habar n-am. Îmi pare cunoscut așa, s-ar putea să avem și noi ceva de genul, dar ce mi se pare drăguț la cei din Austria este că au un alt fel de
ambalajul, altfel de cutie, e mai subțire și are așa un... se simte interesant. Ok, hai să vedem cum e. Uite! Ce ciudate sunt! Deci, nu știu dacă se vede. Sunt mai plate, așa, și mai mari. Se simt super diferit. Wow, nu cred că am mai mâncat tic-tac din altă țară vreodată. E gust de mente foarte bun. Următoarele pe care le vom încerca sunt tot niște bombonele de ciocolată, cred. Hai să vedem ce scrie aici. Manner Vien, scrie Vien aici. Christbaum pe Hank State 1891. Super. Ok, hai să vedem. Parcă sunt niște cadouașe. Chiar parcă sunt niște cadouri. Uite. Ok, hai să vedem. Cred că se deschide așa. O, da. Și... Mereu ciocolata miroase bine. Și are un M pe ele. Foarte bună. Se simte și aluna. Super tare. Are o ciocolată mai moale în interior un pic decât cea din exterior. Trecem la niște prăjiturile foarte interesante. Arată foarte bine. Și miroase foarte bine, deși n-am desfăcut încă ambalajul. Hai să le desfacem. Nu știu de unde să încep. Primul tip de prăjiturică. Ce bun. Mă săturasem doar de ciocolată. Foarte bun. Eu care caisem, zahăr pe deasupra. Chiar sunt gustoase. Hai să vedem și cea de-a doua. Asta are ciocolată, prea multă ciocolată. Am mâncat la ciocolată. Următoarele sunt niște stixuri cu ciocolată. Scrie așa. De Beuchelaer. Mie îmi place germana, austriaca, dar nu prea știu să citesc. Ciocole se numesc. Și mai scrie așa. Fein, zart, bitter, școladă. Șocoladă, gen, da? Da, și același lucru apoi. Interesant. Hai să vedem. Uite de aici se deschide. Nu știam să deschide. Wow! Da. Ia să vedem. Ce bune sunt. Foarte bune. Ce drăguț arată, parcă scrioane. Super tare. Deci să încercați și voi șocole. Foarte bune, din Austria. Și trecem mai departe. Și am ajuns și la ultimele pe care le vom încerca astăzi. Tot de la Manor, tot de la Viena. Haideți să vă arăt și vouă. Ok. Așa, și deschide. Are două ambalaje. Stai că spune să deschid pe aici. Ok. Să ajungem așa. Sunt gen biscoturi normale. Arată foarte bine. Mă rog, au cred că gustul celor din România. Mă rog, nu mănânc eu prea multe pișcoturi în România ca să-mi dau seama ce gust trebuie să aibă exact. Au zahăr. Sunt gustoase.
Și cam asta a fost pentru astăzi, sper tare mult că v-a plăcut. Nu uitați să-mi dați un like, un share pe Facebook și subscribe la canalul meu de YouTube. Și să-mi spuneți în comentarii la acest video care dintre dulciurile pe care le-am încercat ar fi fost pe gustul vostru. Iar eu vă pup și ne vedem și data viitoare! Mincinoasă.